Reprezentanții ASAP au venit la Suceava, unde au participat la Casa Prieteniei la o întâlnire cu autoritățile. Cei doi au spus că în total au acordat în decursul anilor studenților suceveni 34 de burse în Franța. En fait, ce n'est pas une bourse, c'est une on essaie de proposer à un étudiant. Nu e vorba despre o bursă propriu-zisă, ci despre un sejur cultural și lingvistic acordat studenților de la Universitatea Ștefan cel Mare Suceava. El nu este o recompensă pentru studii, ci mai degrabă el are în vedere o deschidere și o înflorire culturală. Studenții au ocazia să învețe franceza la ea acasă și finalitatea, de fapt, ar fi ca ei să ducă mai departe cultura franceză în România, să se îmbogățească pe ei și să se îmbogățească pe cei din jurul lor. În ceea ce pot spune, ceea ce s-a păstrat cu fidelitate este prietenia românească, ospitalitatea românească care i-a impresionat și pe care s-a construit, de fapt, acțiunea asociației.